Nu saluti, bai! Bine v-am găsit la un nou clip minunat cu TF-ul adă microfonul. Aia contează. Că TF-ul trebuie dat microfon la mine. Că trimite prin poșta mea cu maghiară, nu știu prin ce trimite. poșta maghiară. Da, picul. Erbicute is back aici pe zonă. Nu mai este de ce plângi chitarele. De ce plâng chitarele le-a rănit amintirile. Nu da nenea mine, că mă supăr, mă. Le-au rănit amintirile. Mă duc, merge imediat, domnul Allen, să știți. da. Că om de încredere. Trebuie băgat ca papagal înăuntru, dar las că nu răcește. No, facem grafic, picică. Prea bun, Erbicute, prea bun. Într-adevăr, nu știu ce face Erbicute, că nu prea mai găsim pe Erbicute. Prea mulți oameni urâți. Urâțul. Urâțul. Urâț. Eu ai făcut. Eu ai futule rasa lor în gură. Îs primul, bă. Doamne, i-am fost al doilea. Păi să fii. Bă, deci mi s-a dus sonorul, bă, deci s-aude așa înfundat și fără bas. Foarte ciudat. Da, pe cum? Hei, nu s-a observat acel om. Omul. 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 Dar de ce trageți, mai oameni? Mai oameni. Servus! Boss, Da, lasă tu la pace, la Allen! facem tratat de pace, domnule. AK4! Oh! Anca 4. Serbuliu! Oh! Nu mă pace. Bună ziua! Bună ziua. Erbicute este înapoi! Urâți este vin! Urâți este vin! Dar pe cum? Am și eu vreo 2-3 probleme. Bă, nu știu, mă, să trag cu AK-ul, nu știu ce se întâmplă. Coboră gingeală în vale, m-am întâlnit cu Doru în cale, m-am întâlnit cu Doru. Urâtii! Aaaa! A P87 dat la el. A Da. el hoț și el nu murit. Că el prea mare. Întoarce-te, mă, urâtului. E ce fugi, mândro. Dă mine. Dați-și, lasă-mă suji. Eu profesionist. La acest joc, cei mai profesioniști sunt Pe cei nume. Erbicute și Gigleu. Erbicute. Doamne, prea violență mare este crocul. Doamne, urâtii! Doamne, dar și din spate și din față. Da, pe cum? Da, eu mă mențin. Atâta contează. Mă mențin constant și vigilent. Servus,
Am vreo 2, 3 probleme. Probleme! Probleme! Problemele sunt mari, pasele sunt ventate. Ah! L-am ratat! Purât! Ce moment de reîncărcare. Foarte rău dacă l-ai ratat pe urât. Doamne! Trebuie ira pe mine. Haha! Erbicute, așteaptă! Așteaptă. Dapti! Haide, Erbicut! Ai, Erbicut, ai! Bă, dai dracu, mă, hai. Prea urât cu ei. Bună ziua. Haha! Îngoana după skill-uri! Am vreo 2-3 probleme. Dă-te la mă moară, mă. Am un singur fetiș. La picioare mici. Este una de reîncărcare. Param, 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 param. Ioi! Agresivitate la ei. Să știi. Să cunoaștem la ei. Nu-i auzi. Care a fost agresiv cu mine? Mi-am luat noscop. Oh, are el. Oh, dar bună zi! Ah! Ne răzbunăm pentru tine. Dapi. Răzbunați-vă de 2 ori. De 2 ori, oi. Că odată nu se ajunge. Nu e bine. Posibil să fiu detronat de pe locul 1. Și chiar se pare că am așa. fost. Las că bun și loc 2. Malele! N-ai shooting, îți zice domnul Hoț. Păi dacă chiar așa a fost. Oh, Sarbulius. Copia de AK, bine. Nu mă mor tu pe mine! Să ne înțelegem, om cu persoană. Am vreo 2-3 probleme, ia. Oale, hoț, Oale, hoț! Oale, hoațe! Eu cu oalele în spate, 4 bagabante. A, dar pe cum? Mi-am dat și o viață. Te crezi tu, Comori! I-am dat la mă. Se mai întâmplă și aia. Dar nu trage tu mândro după mine. Dar nu. S-ai luat cap dacă tragi după mine, dar au venit prietenul tău care mi-a dat de meci. Veni prietenul de pe căruță. Stres la mine este mult. Stres la tine este mult. Aha, crezi tu că AVP. Aha, ha, ha. Îi dăm viață. Very good. Very good, în. Nu! S-a întâmplat ceva urât. I-a luat viață, nu i-a dat-o. Mi-a luat viața. Nu, hoțul de kill-uri! Nu
2 pe mine, nu-i bine, 2 pe Nu, mine. da, de ce locul 2 eu, dar nu corect. Servus, like pe Instagram. La Toții revedere. mă fură, la revedere.